Astăzi despre AdBlue, în primul rând despre condițiile de depozitare, manipulare și utilizare al produsului AdBlue. Știți că Ravenol produce AdBlue pentru Mercedes, pentru Volkswagen, pentru BMW. Ce este important, toate sunt la același nivel de calitate, toate au 32,5 uree tehnică înalt rafinată. Ăsta este cel mai accesibil la preț, dar ceea ce este important acum, în momentul de față, dacă vreți să alimentați cu AdBlue, să dați ascultare condițiilor pe care producătorul le-a stabilit cu privire la depozitarea și manipulare. Și fiecare dintre ele vă rog să vă uitați că recomandă depozitarea între 0 și plus 30 de grade la AdBlue Ravenol, la Mercedes să nu depășească 25 de grade, iar la Volkswagen să nu depășească 20 de grade. Ceea ce este foarte important, fiecare dintre ele recomandă AdBlue să fie protejat la expunerea directă la soare, factorul cel mai destructiv al structurii produsului respectiv. Ei bine, în benzinării, dumneavoastră o să-l vedeți stivuit direct în lumina soarelor, pompa din benzinării este expusă direct la soare, deci dumneavoastră dacă cumpărați din benzinării, fie de la ambalaj de 10 litri sau direct din pompă, îl cumpărați direct depreciat. Gândiți-vă că vă faceți un rău cumpărându-l direct din benzinărie. Optați pentru Ravenol și ceea ce este foarte important, manipularea produselor noastre se face în strictă corespondență cu recomandările de manipulare. Nu-l depozităm în soare, nu-l transportăm pe temperaturi mai mari de 30 de grade și produsul nostru nu este expus la soare. La Ravenol primiți ceea ce plătiți. Ravenol își protejează produsele. Codul de autentificare îl băgați în my.ravenol.com și acolo o să vedeți că vă felicită. Produsele le găsiți la partenerii online sau în partenerii magazine și serviciuri auto.